Uite, începem sesiunea de întrebări acum? Sigur. Ok. Uite, vreau eu să încep, că sunt mai comod. Săptămâna trecută am dat peste un citat de-a lui Nicolae Steinhardt. Eu am citit în facultate și jurnalul Fericire și Dăruind vei dobândi și mi-au plăcut foarte mult și datorită lui mi-am zis că eu nu voi renunța niciodată la credința ortodoxă, cât mi-aș schimba vederile și mentalitatea. Între timp l-am pierdut pe Dumnezeu, l-am regăsit, dar important e că eu am rămas în credința ortodoxă chiar și atunci când nu mai știam cine sunt eu, cine e Dumnezeu, ce e Dumnezeu și așa mai departe. Deci, cumva am, nu știu, îi port un foarte mare respect. Și are el un citat: nicăieri și niciodată nu ne-a cerut Hristos să fim proști. Ne cheamă să fim buni, blânzi, cinstiți, smeriți cu inima, dar nu tâmpiți. Slujitorilor diavolului, adică șmecherilor, prea le-ar veni la îndemână să fim proști. Dumnezeu, printre altele, ne poruncește să fim inteligenți. Și dădea el niște citate din Biblie să susțină. Și ceva asemănător zicea și Martin Luther King, că puterea fără iubire este nesăbuită și abuzivă și iubirea fără putere este sentimentală și anemică. Și întrebarea mea este: cum te lași pe tine fără să fii tâmpit? Și cum să nu fii anemic și lipsit de putere când te lași pe tine? Nu se poate decât în măsura în care înțelegi că și ego-ul este bun așa cum este. Adică și ego-ul tâmpit și prost este de fapt lucrul cel mai bun care se poate întâmpla, pentru că este singura soluție care va atrage suferințe din față, neplăceri și se distruge pe sine în mod perfect. Nu există decât să lași să fie. Deci nu este nevoie să intervii în niciun mod. Mai întâi trebuie să fii tâmpit ca să ajungi să nu mai fii tâmpit? La asta te referi? Trebuie să înțelegi. Deci ca să înțelegi că nu există bine și rău, că în momentul sufletul nu vede diferență între un ego tâmpit și prost, nu? Și sufletul și el însuși și iubirea nu vede. Adică el vede iubire și acolo, pentru că este tot divinul care se manifestă într-o formă de vibrație joasă. Deci el nu poate să-și permită să spună niciun calificativ, să pună nicio etichetă față de nimic. Deci, în momentul în care împărțim în bine și rău, atunci suntem în greșeală, suntem tot în ego. Da. Inclusiv acest părinte. Deci toți cei care împart în bine și rău și zic că ceva ar fi mai bun decât altceva, sunt în greșeală. În momentul în care înțelegi că toate sunt divine așa cum sunt și dacă vibrația asta joasă, ego-ul, poate fi distrus numai prin neplăceri, lasă-l să se distrugă pe sine. Nu ai nevoie de intervenție. Uite cum vedeam eu lucrurile. Să zicem că cineva te exploatează. Și una e să nu vezi că te exploatează, adică fiindcă alegi să negi. Tu vezi clar că ești exploatat, adică e clar ca lumina zilei. Dar negi lucrul ăsta fiindcă te pune într-o lumină proastă, adică orgoliul nu te lasă. Cine vede? Vede cu că este... Da, lui nu-i convine că îl pune într-o lumină proastă. Uite și sufletul este fericit, este exploatat. Așa. Și ziceam, dar alta e să vezi când ești exploatat, fiindcă dacă vezi, atunci ai opțiunea să alegi. Mă port ca ego sau mă port ca ființă divină? Și dacă aleg să mă port ca ființă divină, aleg să nu reacționez agresiv, aleg să nu mă plâng. Deci cumva ești asumat. Vezi că cineva vrea să te exploateze, nu-ți bagi ca struțul capul sub nisip și te prefaci că nu există. În schimb, vezi foarte clar situația, dar alegi să te comporți ca o ființă divină, ca răspuns la această situație. Și asta ziceam, dacă negi, nu ai posibilitatea să alegi, ești ego 100%. Cumva, la asta înțeleg când zice să nu fim tâmpiți, adică să nu ne băgăm capul sub nisip, cum face struțul, fiindcă atunci ne tăiem posibilitatea de a alege. Nu? Nu. Bine. Sufletul nu e deranjat de nimic. Da.
Nu pune eticheta rău la ego deloc. Din contră, faptul că ego-ul vrea neapărat să supere, el se bucură. Da, dar uite că scrisesem aici în felul următor. Uite, dacă îmi dai voie să citesc. Deci, dacă vezi că ești exploatat, dar alergi să nu reacționezi agresiv, nici să emiți judecăți la adresa exploatatorului, nici să te lupți cu el. Recunoscând că ești exploatat, poți cere să se facă voia divină, adică să rezolve Dumnezeu optim problema. Poate că e voia sufletului tău pentru a evolua să fie exploatat. Sau poate că ai învățat deja lecția acceptând situația fără judecată și opunere și atunci voia e ca situația divină să se schimbe, nu, ca situația să se schimbe. Dacă nu recunoști că ești exploatat, nu ai cum să alegi voia divină. În fine, în capul meu... E prea complicat ce ai spus. Da, Este mult mai simplu. Pune-te în poziția lui și să vezi că el nu e deranjat că ego-ul suferă sau că este exploatat. Adevărat, da. Din contră, este eliberare pentru el, este o fericire. Deci el nu împarte în bine și rău. Vede totul bun. Vede totul bun. Deci nici nu e, până la urmă, când vezi o situație, tendința e să-i pui o etichetă, dar cumva trebuie să scăpăm repede de acea etichetă, nu? Nu există nicio etichetă. Dacă înțelegi profund ce înseamnă sufletul, el nu împarte în etichete. Da, deci mintea pune invers. El consideră un rău un mare bine. Da. Deci el se bucură când ego-ul nostru are pierderi, are necazuri, suportă trădări și înșelări și distrugeri și boală și nu știu ce, sufletul se bucură, pentru că el se eliberează. Da. Deci singurul lucru, deci neplăcerile vin pentru că avem orgoliu. Dacă n-am avea orgoliu, nu vine nicio neplăcere. Corect. Boală nu există, nefericire nu există, depresie nu există. Da, eticheta e a ego-ului și noi dacă nu înlăturăm eticheta revenind la ceea ce nu scăpăm de ea. Nu scăpăm, ne învârtim în cerc. Corect. Ok, haideți să încep cu niște întrebări anonime. Ne este foarte greu să acceptăm... nu, am greșit foaia. Așa, asta e. Îmi doresc să iubesc tot ce mă înconjoară. Am avut așa momente în viață, dar ceva s-a întâmplat. Îl caut pe Dumnezeu și asta vreau să fie calea mea, dar simt un blocaj și nu înțeleg de unde este și ce s-a întâmplat. Vreau să simt iubirea și energia iubirii în toate modularele mele, de rugat mă rog, de meditez, de postit postesc. Dar parcă am o piatră pe inimă. Îmi doresc să mă pot lăsa cu totul în grija bunului Dumnezeu, dar nu știu cum. Răspuns. Acolo unde există căutare, nu o să găsim niciodată pe Dumnezeu. Ca să găsim pe Dumnezeu, trebuie să ne oprim din căutare. El este natura noastră, deci El este tocmai lăsarea de sine. În momentul în care îi lași viața să fie cum vrea ea, l-ai găsit. Deci nu e ceva de căutat, de obținut, de câștigat, nu e. De rugat, de nu știu ce, nu. Când te oprești din toate acestea, de fapt l-ai găsit. Deci abandonarea de sine, adică să lași lucrurile să fie cum vin ele din fața ta și să-l accepti, așa cum sunt, că sunt neplăcute, nu știu ce, foarte bine că sunt neplăcute pentru ego, până când ajungi să înțelegi că nu există nimic neplăcut, că nu există decât iubirea. Și că iubirea cea mai mare este taman în lucrul ăla neplăcut. Deci ceea ce îți produce cel mai mare deranj, de fapt îți salvează sufletul. Și de lucrul acela este mântuirea. Deci crucea, asta este. Lucrul acela neplăcut. Noi avem nevoie de lucruri neplăcute ca de aia. Mai mult decât de lucrurile plăcute. Lucrurile neplăcute nu ne ajută să evoluăm. Lucrurile neplăcute ne ajută. Deci nu este nimic de făcut. Deci nefăcând nimic, le faci pe toate. Toate se fac de la sine în modul cel mai potrivit posibil, pentru că în momentul acela tu renunți la ego care vrea să facă ceva și atunci îi dai lui Dumnezeu întâietate, El preia controlul vieții tale, te lași în mâna Lui complet și atunci viața ta ia forma cea mai perfectă posibilă, pentru că El va face pentru sine ceea ce este mai bine pentru tine, sau invers. Și aș vrea aici, dacă pot să adaug un lucru, că cum nouă ne este foarte greu să ne abandonăm sinele, atunci măcar, și asta e idee din ultimul interviu pe care l-am făcut cu tine, deci dacă nu putem renunța la a vrea
per total, atunci să renunțăm la a vrea pentru noi și să locuim cu să gândim numai în interesul celorlalți. Deci să renunțăm la gândirea egoistă și să o înlocuim cu o gândire care îl pune întotdeauna pe celălalt de loc. Da, în folosul celorlalți, sigur. Da. Și aceasta este o renunțare, așa. Trebuie să renunți la voia ta. Și renunța la voia ta, te-ai unit cu Divinul automat, cu sufletul. Da. Adică mereu să faci totul pentru celălalt, pe tine să nu te în seamă. Și atunci... Și asta, de fapt, tot abandon se cheamă. Da. Dacă faci numai pentru celălalt și nu mai faci de tine. Da, adică te dezidentifici de tine. Nu te mai raportezi la un bine al tău propriu. Și atunci devii divinul, devii chiar sufletul. E foarte simplu. Da, simplu și greu de digerat. Dar fii atent, dacă abandonezi vreodată această direcție, rapid ai devenit ego. Da, uite trebuie aici... să faci continuu. Deci continuu să te lași pe tine la infinit în toate situațiile de viață și până la capăt. Atunci acum e o mică pauză, parcă trebuie să o iei de la zero, așa e? E ca și cum o iei de la zero după aia, dacă e o pauză. De la zero cu totul. Adică atracțiile acestei lumi sunt atât de puternice încât cumva șterg tot într-o clipă dacă n-ai fost neatent. Da. Și trebuie să iei de la zero. Deci, noi probabil că o luăm de la zero de foarte multe ori. Continuu, fiecare zi. Da. Cădem din rai. Cădem din rai, da. Următoarea întrebare, de la Carmen. Ce este raiul? Raiul este nu tu pe primul plan. Deci, repet, raiul este nu tu pe primul plan. Nu voia mea, nu binele meu, nu adevărul sau liniștea mea. Deci nu te interesează binele tău. Mereu te lași pe tine, dus, condus și faci totul pentru ceilalți. Cu cât ceilalți sunt mai fericiți, cu atât vei fi și tu mai fericit. Pentru că tu ești, de fapt, o ființă comună. Noi suntem, așa cum am spus, ca un miriapod sau ca o caracatiță cu miliarde de brațe. Da. Așa cum se comportă organele noastre. Organele se susțin unele pe altele la infinit. Celulele noastre sunt miliarde și miliarde de celule, fiecare se susține pe ea la infinit. În momentul în care nu se mai susțin și devin celule egoiste, pentru că urmează modelul nostru de comportament egoist, ne blocăm în cancer. Și la fel cum se comportă și îngerii cu noi, că ei nu stau acolo sus în cer și își fac unghiile. Se dăruiesc complet, toată viața se sacrifică, păi stă în vibrație joasă, e trimis de sus, stă în vibrație joasă ca să ne susțină pe noi. E foarte dificil pentru ei. Sau caută tot felul de căi să ne susțină, să ne ajute să ne deschidem. De la Carmen, întrebare. Dacă Dumnezeu este și în bine și în rău, cine este Lucifer? Noi am învățat de la biserică că este un înger căzut care ispitește și dorește să câștige cât mai multe suflete, dar acum nu știu ce să mai cred. Sau în plasa de pescar pe cine ține Dumnezeu? E tot forma lui mai joasă ca vibrație și de ce ar experimenta și asta? Da, pentru că, așa cum am spus și data trecută, el se mișorează pe sine la infinit și după care fiecare particulă aspiră către el și așa se cunoaște pe sine. Pentru că el nu-și cunoaște dimensiunea puterii lui și nu se ponderează. El are nevoie să-și pondereze puterea pentru că este imensă. Deci, din cauza aceasta, el se mișorează în toate formele. Deci are nevoie de creația aceasta până la ultimele elemente, ca fiecare din elementele acestea să aspire spre el și așa să limite, să se cunoască pe sine. Da, deci... Să-și pondereze puterea, pentru că este colosală. Și Lucifer, mai târziu, va aspira să ajungă înapoi la Dumnezeu. Este cale spre divinitate. Lucifer, Satana, egoul sunt aspecte divine, mai joase, dar sunt căi spre dumirire, spre înțelegerea faptului că noi suntem divini. Da. Pentru că dacă nu putem singuri să înțelegem benevol, atunci vom înțelege cu forța. Corect. Și ei sunt forța. Și ei sunt forța. Da. E forța coercitivă. Care te obligă să înveți. Că te oblig eu. Am înțeles. Apare suferința, dar suferința te mântuiește. Apare, dar cine e cel care suferă? Ego, până când îți dai seama că tu nu ești ego. Și atunci dispare suferința. Nu mai ai nevoie să dispare Lucifer, dispare Satana, dispar toate. Dispare ego. Deci divinul în forma aceasta te obligă să
trăiești ca o ființă a cerului pe pământ. Și să înțelegi că ești o ființă divină, nu ești un eu separat și izolat. Da, și dovada că doar ăsta e scopul ca să te oblige, adică să te învețe cu forța, este că în momentul în care tu ai devenit ființă divină, adică te comporți ca o ființă divină în mod consistent, nu mai ai nicio treabă cu... Da, sau în niciun caz nu mai este aceeași suferință. Fiindcă, da, cât trăim pe pământ nu scăpăm de suferință, dar există grade de suferință. Ba, se poate scăpa de suferință. Se poate scăpa de suferință. Nu 100%, fiindcă mereu vom fi testați, nu? Vom fi testați, dar, spre exemplu, cel care se lasă pe sine dar nu mai suferi la fel de mult. Exact. Este luat, dus, condus, dus în lumea de dincolo de fluid de gândul, vede alte lumi și mai departe, înțelege care este sensul vieții pe pământ și atunci nu mai acordă toată atenția lui, pentru că lumea aceasta există, are concretețe atâta timp cât noi acordăm atenție. Dar dacă noi retragem atenția noastră, așa dispare. Cea mai frumoasă experiență, una dintre cele mai frumoase experiențe, aceea cu dispariția camerei, acest lucru am văzut. Dacă eu mi-am retras atenția de la globul acela care îmi prezenta tot felul de evenimente din viața mea din trecut, mi-am retras atenția. Atunci eu am ieșit din... Adică realitatea aceasta s-a destrămat, a dispărut. Deci ea există atâta timp cât noi acordăm toată atenția noastră. Deci lumea a fost creată astfel încât fiecare aspect al ei să aspire către el și așa se cunoaște el pe sine. Nu este un lucru. Asta este modalitatea prin care el își folosește puterea. Că ai multă putere, dar să faci ceva cu ea. Ai foarte mulți bani, dar și prea mulți bani sunt o problemă. Trebuie să faci ceva cu banii aceia. Și după aceea e important ce faci cu ei și cum îi folosești. Și culmea este că majoritatea, te-am spus că am văzut un film odată de Crăciun la TVR2 de dimineața până seara, au pus cap în cap ca un serial, cum au ajuns oamenii bogați, niște biografii de oameni bogați și fiecare din ei, când au atins un apogeu a bogățiilor, a simțit nevoia să dăruiască societății înapoi din această bogăție și făceau cât se putea cât putea. Spre exemplu, o firmă care se numea cu McDonald's din Statele Unite, de vineri până duminică, dădea mâncare gratuită la homeless, la oamenii străzii. Și era ceva fantastic. Sau un altul te-am zis că nu știa ce să facă cu banii și hai să facă o firmă, ce au oamenii nevoie cel mai mult și aveau nevoie de proteze. Să facă o fabrică de proteze. A făcut o fabrică de proteze și a câștigat mai mulți bani decât înainte. Deci el vrea să dăruiască societății și mereu îi venea mai mulți bani. Deci asta este secretul. Cu cât dai mai mult, cu atât primești mai mult. Da. Și fiecare din cei care erau acolo, asta făceau la un anumit nivel, începeau să dăruiască. Următoarea întrebare. Le citesc pe acestea în calup și apoi o să mă uit la cele din chat și apoi trec la întrebările de la altă persoană. Dacă Dumnezeu dorea ca omul să nu guste din pomul cunoașterii, de ce l-a plantat? Ca să jucăm jocul, că altfel... Cu asta am început, mi se pare că este cea mai importantă învățătură din Biblie, momentul când am împărțit în bine și rău, pentru că cu aceeași temă ne confruntăm fiecare zi de zi și nu reușim să înțelegem despre ce e vorba. Deci nu ai restricții pe împărțire și în bine și rău, pentru că atunci ai devenit ego pe loc. În momentul în care nu împarți și lași lucrurile să fie așa cum este, atunci rămâi în suflet și consecințele care urmează sunt binefăcătoare în viața ta. Deci nu ești interesat. Din cauza asta el a avut restricție acel prim om să intre, să împarte în bine și rău, pentru că genera lumea și el a fost cel care a început lumea aceasta a noastră, care este o lume conflictuală. Este o lume mentală. În măsura în care nu mai împarți bine și rău, lumea aceasta dispare. Deci este un fel de șaradă. O șaradă, ca o ghicitoare. Deci împărțitul în bine și în rău o ține, o menține. O ține, o conservă în forma în care este. Dar ea, deci cât este ea de materială, este tot atât de imaterială. Da, e cât ca o este ea de hologramă. concretă, atât nu înseamnă nimic. Este goală, este fără... Deci noi o menținem pentru că noi folosim, sufletul nostru folosește energia infinită a divinității. Și această energie îi dă greutate și atracție gravitațională. Deci se poate Dar în același timp, în măsura în care te retragi în suflet, ea dispare. Deci miza este a fi sau a nu fi.
A fi materie, a trăi ca materie exclusiv în lumea aceasta sau a depăși lumea aceasta. Și Domnul Iisus a zis, nu vă fie teamă, eu am depășit lumea aceasta. Să depășim binele și rău, adică odată ce nu mai împarți în bine și rău, înseamnă că l-ai depășit, ai urcat deasupra lui. De fiecare dată, în fața fiecărui experiment de viață, să nu îl împarți în bine, într-un avantaj pentru mine, ce e bine sau e rău, să nu te raportezi la tine. Îl las să fie așa cum este și atunci te retragi în suflet și rămâi ca suflet și nu se mai fac consecințe. Pentru că neplăcerile care vin exact în momentul, sau conflictele, contradicțiile care vin din față, vin exact în momentul în care noi avem un orgoliu foarte mare, deci am împărțit prea mult timp. Și începe să ne facă rău orgoliul acela, împinge sufletul și nu mai suntem în iubire. Adică nu mai iubim orice ar fi și începem să murim. Deci fiecare trebuie să înțelegem că fiecare gând din acesta de interes propriu, mai mult decât orice, el generează programe de autodistrugere foarte puternice. Deci trebuie răspundem la întrebarea Doamnei de sus, trebuie să nu gândești în interes propriu, ci în interesul celălalt. Și atunci imediat te unești cu ceilalți și devenim o singură ființă, iar ceilalți sunt divinul. Te unești cu el, de fapt. Da. Și atunci îți va fi bine. Atunci ai toată siguranța că viața ta va fi bine, va fi bună. Este ca și când omul nu ar vrea să fie bine în viață în momentul în care raportează totul la binele său. Pentru că atunci se opune binelui celorlalți și Dumnezeu apără binele celorlalți și ți se opune binelui tău și începe să lupte cu tine. Și n-ai niciun fel de șansă, te zdrobește. Da. În momentul în care a apărut neplăcerile și necazul în viață, este momentul în care îți zdrobește ego-ul. Lasă-l să ți-l distrugă. Nu este ceva de apărat. Nu trebuie să te ții de el, să-l susții, să te plângi. Din contră, accepti că el îți distruge ego-ul și îți face cel mai bine posibil. Te redă iubirii. Deschide partea acelui și îți dă energie vitală ca altfel mor. Și trebuie să înțelegi că în momentul în care neplăcerea a apărut, tu ți-ai creat-o prin programele tale autodistructive. Nu ți-a venit din senin. Da, din critică, din ăsta de diferențiere, de împărțire, bine și rău, de acolo vine totul. Nu există bine și rău, nu există decât iubire. Adică ceea ce numește ego că este un rău, îl distruge pe ego, dar este salvarea sufletului. Avem nevoie. Avem cel mai mult nevoie de neplăcere. Avem nevoie de neplăcere ca de-aia. Când nu mai ai neplăceri din față și nimeni nu te mai deranjează, acel era eu. Deci ego-ul împarte în bine și rău și în momentul în care noi transcendem ego-ul, evident că am depășit lumea aceasta. Da. Și atunci un lucru frumos se întâmplă, apar fenomene extrasenzoriale, cresc capacitățile de tipul acesta și ești luat, condus în lumea de dincolo, ți arată alte lumi și vezi că adevărata viață este iubirea și nu este interesul propriu. Tu nu ești interesul propriu. Următoarea întrebare. Dacă unii ești oameni... binele celorlalți. Este foarte important de înțelegi binele celorlalți. Dar depinde ce pui pe primul plan. Nu trebuie să pui interesul tău că te-ai nenorocit. Celorlalți, bun. Ești binele celorlalți, da. Nu al tău, stai așa. Dacă unii oameni au misiunea de a ne face rău pentru a ne scădea ego-ul, mă refer aici de la alcooliști până la violatori, tâlhari, criminali, ei unde merg dincolo? Într-o zonă joasă sau într-o zonă înaltă? Pentru că asta era misiunea lor. Oare Hitler, Stalin, unde or fi? În zona joasă, dar atenție, ei suntem noi. Deci lăcomia noastră sunt iluminații care sunt acum, care fac restricțiile care le fac. Deci lăcomia noastră, noi dacă ne-am retrage lăcomia, deci rolul lor este să ne restricționeze ceea ce se întâmplă. Acum lumea se deplasează spre totalitarism, pe un control exagerat, dar corect ce se întâmplă pentru că atașamentul nostru față de consum și bunul materiale este exagerat de mare. Și atunci trebuie să fim restricționați. Vom fi restricționați cum este în China acum, la creditele sociale, te intra imediat inteligența artificială îți măsoară cât ce ai mâncat. Și zice, mănânci prea mult. Pentru că în momentul acela tu te lipești prea mult și nu mai ești un om care să face față la solicitările sociale și îți crește ego-ul și nu mai este interesul comunității ca ego-ul tău să fie puternic, începi să-i ataci pe ceilalți, începi să ai pretenții și imediat te restrânge. Deci este corect ce se întâmplă. Sau călătorești prea mult, imediat îți întărești ego-ul, nu mai călătorești și începe să-ți ia din libertăți.
Deci este corect. Dacă lumea de aici, asta este schimbarea fundamentală, lumea de aici încolo va fi o lume restricționată pe toate nivelele și pe toate planurile, pentru dacă vreți să în continuare să vă păstrați nivelul de comodități și de stabilitate, acesta este prețul. Da. Dar dacă vreți să nu mai fie aceste restricții, restrângeți-vă. Deci retrăgeți-vă din atașamentul față de materie cât se poate de mult, pentru că numai așa nu mai pierdeți energie. Dacă în perioada medievală omenirea, pentru că nu avea atâtea facilități, ea putea să supraviețuiască, pentru că restricțiile, restrângerea de sine, abținerile, îi o încărcau cu energie vitală, acum facilitățile și toate avantajele îi consumă din viață și nu mai are viață lumea. Și atunci va trebui să fie de ce zici tu de perioada medievală? Am citit mai de mult o carte, nu mai știu, era despre războaiele din Malta. Malta fusese cumva un bastion în care apăra Europa de toate atacurile venite din Africa, din nordul Africii și așa, și de pe lângă. Și erau, nu mai știu, era istoria de pe la 1600, cred, așa, și am fost foarte mirată să aflu că era pe atunci un foarte bun conducător care luase parte la nu știu câte bătălii pe mare și fusese rănit de nu știu câte ori și trăise până la 86-87 de ani și mă gândeam, uite mă, ăsta și în Evul Mediu fusese non-stop în bătălii, fusese și rănit și a murit la 86 de ani. Cum se face? Că eu aveam impresia că toți mureau pe capete până la 40 de ani, 40-50 de ani. Dar da, așa se explică. Tocmai faptul că o viață trăită în interesul celorlalți, pentru a-i apăra pe ceilalți și restrângere, cu siguranță că are sens. Da, așa este. Pentru că numai în modul acesta, prin restrângere, noi putem să deschidem partea cerului și să ne vină energia vieții. Deci este esențial ca să supraviețuim. Altfel nu. Deci în condițiile de atașament ale lumii moderne, noi nu putem să supraviețuim decât dacă suntem restrânși. Deci societatea automată a viitorului va fi o societate totalitară, cu restricții pe toate nivelele și dacă nu te restrângi singur, ești restricționat cu forța. Da. Deci, dacă ar fi să se, nu știu, printr-o întâmplare, să se ridice toate restricțiile, noi ne-am duce la pieire. Nu avem unde altundeva să ne ducem decât la pieire prin modul nostru de viață. Exact. Este nivelul în care Dumnezeu nu mai poate să ne țină. Deci noi am pierdut viață foarte mult și nu avem viață. Și atunci permite aceste restricții la nivel global. Da, din ce în ce va mai mult. Cu cât comoditățile vor crește și stabilitatea și bunăstarea va crește, cu atât restricțiile vor fi mai mari, ca să putem supraviețui. Da, următoarea întrebare. Tu, Marius, spui că nu există dualitate, dar există parte bărbătească și femeiască. Asta nu e dualitate, zi și noapte. Știu că o să-mi zici că împart și că sufletul nu împarte, că este doar o proiecție a minții, dar noi stăm în forma asta fizică și cu ea simțim. Este vorba despre împărțirea în bine și rău a minții. Deci ca să nu stăm să petrecem timpul mental. Dacă când suntem în suflet, dispare și bărbatul, dispare și femeia și lumea aceasta dispare tot. Deci dacă am experimentat lucrul acesta. În Shangri-La am povestit câteva experiențe în care, pierzându-mi dualitatea, adică mi-a căzut mintea, cade sistemul de operare, Windows-ul, atunci imediat pornește curuit din coloana vertebrală, se urcă în sus, trece prin vârful capului și ai părăsit lumea aceasta. Cam în 15 secunde durează până la fluiul de gânduri care desparte cele două lumi. Deci, în momentul în care mintea cade, mintea creează această realitate. În bine, rău, frumos, urât, bărbat, femeie. Da, deci tu nu diferențiază. Deci asta este, de fapt, da, este ghicitoarea sau șarada. Să înțelegi că lumea aceasta nu este totul pentru tine. Că tu ești ceva mult mai mult decât această lume. Ea este doar o proiecție. În momentul în care ai oprit proiectorul, deci a căzut mentalul, lumea aceasta dispare instantaneu. Cât ar fi ea de grozavă și de concretă și de materială, nu înseamnă absolut nimic. Da.
E un vis, e visare. Când am ajuns în lumea de dincolo, când am trecut de acel fluid de gânduri și am revenit, am văzut, adică mi-a apărut imaginea unui copil care picta pe balcon. Mi-am amintit de lumea aceasta, mi-am zis, iar mă duc în visul acela. Deci lumea cealaltă are un grad de realitate și de adevăr mai mare decât... Deci pentru ea, pentru ființa care eram acolo, ăsta era un vis. Realitatea asta era un vis. Da. Da. Și pentru noi, viața de dincolo e un vis și asta e realitatea. Da. Și ultima... în care nu te mai lupți pentru ea, afli cine ești tu și care este adevărata realitate. Nu te mai lupți, o lasă să fie. Asta este singura operație de făcut, este foarte simplă, nu cere bani, nu cere nimic, este la îndemână și să ne lași lucruri. Deci când ai ceva te solicită din afară, accepti, cedezi, oferi. Deci mereu te comporți ca o ființă a cerului, așa cum fac îngerii. Îngerii, nu știu, sunt ca niște copii. Deci trebuie să fii ca un copil. În cazul ăsta, Domnul Iisus a zis că până nu ajungeți ca și copii, nu ajungeți în Împărăția lui Dumnezeu. Adică să te lași pe tine în toate situațiile. Copilul, dacă iei jucăria, nu se luptă ca să-și o apere. Se o dăruiește. Până la un punct. După aia, de la o vârstă, deja... De la o vârstă mai încolo, că au preluat de la părinți modelele, dar poate nu. Eu am avut problema aceasta pe invers. La grădiniță dăruiam totul și când aveam noi o oră acolo de jucat cu bulețe, de făcut castele, toți copiii se aruncau și luau cu bulețele și mine rămâneau 4 bulețe, care nici nu se potriveau la nimic, că nu puteți face nimic cu ele. Și după care veneau și mi le luau și pe cealaltă, stăteam și mă uitam la ei și le dăruiam. Deci gestul meu era de dăruire, nu păstram, nu mă luptam pe ei, se luptau. Și învățătoarea a considerat că este un lucru dificil lucrul acesta și a chemat pe mama la grădiniță și a spus ce o să facă băiatul dumneavoastră că nu o să fie în stare să aibă grijă de el în viață. Ce o să facă în viață? Deci era un semn. Deci așa trebuie să se comporte sufletul. Da. Apoi eram și la liceu și eu nu știam pe ce lume sunt. Adică eu nu aveam explicații față de lumea. Deci nu aveam minte, stăteam fără minte, gol de mine. Nu știam. Trebuie să ai explicații definiții față de lume ca să poți să o vezi. Din cauza asta consider că în momentul în care omul definește sufletul, începe să vadă ego. Și următoarea emisiune, următorul Zoom, o să-l facem despre ego. Și oamenii pot să aducă plângeri câte vor ei și nemulțumiri și să vedem dacă nemulțumiri, ale cui sunt nemulțumirile, cine vorbește. Și dacă ei își pun această întrebare simplă, vor vedea că nu sunt niciuna din nemulțumirile respective. Și dacă derivează mai în continuare, se gândesc 10 secunde mai mult, se vor transforma în neplăceri din față. Deci dacă vrei ca să nu ai suferință în viața ta, nu te gândi prea mult la lucrurile neplăcute, că ele nu există, sunt ale egoului, că el se rănește cu durere și tu nu ești acela. Da. Ultima întrebare de la Carmen. Nu am curaj, sunt foarte fricoasă și foarte emotivă. Cum pot să-mi depășesc temerile? Întrebare, cine zice asta? Ego-ul. Ego-ul, pentru că ego-ul. Deci tu trebuie să scapi de ego. Nu că tu nu ai curaj, tu ai tot curajul de pe lume, dar ego mereu îți spune că tu nu ești cum trebuie, că mai trebuie să faci ceva. Nu trebuie să renunți la ego. Și la ego este foarte complex. Modalitatea de a renunța, o să discutăm data viitoare despre ego, cum se scapă de el. Dintre ele trebuie să te întrebi prima dată cine spune ce spune, așa, apoi să te întrebi dacă sufletul sau iubirea ar face ceea ce faci tu. Deci sufletul nu se plânge de nimic, deci la fel nu ești pe trotuarul care trebuie. Și după aceea trebuie să te comporți ca și suflet ca să poți să ieși din identificarea cu ego, adică să vrei să pierzi, să nu vrei să câștigi, să te lași pe tine în toate situațiile de viață, să nu lupți, să nu te aperi, să nu ripostezi niciodată și când faci lucrul ăsta, imediat ai dezidentificat de ego. Numai că problema noastră este că ego-ul funcționează cu infinite variante. Deci ai rezolvat problema asta cu lăsarea de sine, îți vine cu altceva. Te provoacă cu altceva și mereu și nu se oprește niciodată pentru că are o experiență de mii de ani. Deci nu este un ego personal al tău, este ego-ul omenirii și are o experiență colosală. Deci ai un challenger în față extraordinar de performant și cu o experiență imensă.
Dar în același timp și sufletul nostru, care este superior acelui ego, este mult mai mult decât acel ego, el are toată puterea ca să poată să nu înlăture. Deci aici toată speranța noastră, lucrurile se pot rezolva în orice clipă și chiar la sfârșitul vieții omul se poate restaura imediat. Adică aparent o viață întreagă a fost cum nu trebuie și deodată a înțeles că nu este ego-ul acesta și când a înțeles îl cuprinde liniștea și liniștea aceea, dacă a plecat cu ea, acela este raiul. Exact, deci foarte important de spus că până în ultima clipă, deci nu contează ce fel de viață ai trăit, câte păcate ai făcut și așa mai departe, până în ultima clipă tu poți restaura totul, dacă înțelegi. Uite, majoritatea, mulți oameni, multe femei se plâng de problema cu avortul. Da? Chiar avem o întrebare, o să a fost o situație care a fost a ego-ului, s-a manifestat pentru că orgoliul fiind foarte mare, orgoliul vrea să ucidă și are putere să ucidă pe oricine. Din cauza asta, femeia a putut să ucidă o viață. Dar acum are toate șansele, în fiecare clipă are toate șansele să-și restaureze viața și să nu mai ia acel model și să funcționeze ca suflet. Și atunci pornește restaurarea vieții ei. Deci să se comporte ca o ființă divină pe pământ. Și atunci se schimbă tot. Dar dacă nu face lucrul ăsta și în continuare funcționează ca ego, toate chestii, toate programele autodistructive din față se vor reveni în toate formele posibile acum și nu numai la ea, ci și la cei dragi din apropierea ei. O să revenim noi la subiectul ăsta, fiindcă e o întrebare. Dar uite, asta mi-a amintit poate să mai punem ceva pe listă, că ființa divină nu se simte vinovată. Se simte ea vinovată? Nu este afectată de absolut nimic. Nu e afectată de nimic. Soluția ar fi să te comporți ca o ființă divină, dar asta înseamnă mereu să te lași pe tine. Adică lucrul ăsta a fost și a fost, dar te determină acum ca să scapi de toate problemele și de programele autodistructive, că se generează continuu, să lași odată, domne, ego-ul acela și să te comporți ca cu iubire și înțelegere. Da, asta cu iubire și înțelegere și ștergi din spate tot. Dacă nu, se șterge, se amplifică. Da. Și le purtăm vieți întregi de aici încolo. Da. Și noi și ceilalți. Am o curiozitate legată de faptul că ai zis că ego-ul are o experiență de mii de ani și în momentul în care rezolvi o chestie, vine alta. Dar dacă un număr suficient de oameni începe să rezolve, să se dezidentifice de cât mai multe aspecte ale ego-ului și unul se dezidentifică de 3 aspecte, altul de alte 3, altul de alte 3 și cumva împreună reușesc să se dezidentifice de toate aspectele. Atunci, adică e posibil lucrul ăsta și cumva să se schimbe totul dintr-o dată la nivel. Sigur, da. Și important e să se păstreze. Să se păstreze, nu? Adică dezidentificarea aceea să fie fermă, să fie evidentă, să fie clară și să nu mai părăsească niciodată. Dar oamenii se dezidentifică un minut și apoi iarăși o ia de la capăt și depinde care este dominanta. Dacă dominanta în timpul zilei este dezidentificarea, atunci viața lor se schimbă și îi influențează pe toți ceilalți. Dar acum ai în față, spre exemplu, foarte mulți care nu vor, nu pot și mai departe. Deci este greu să îi susții pe toți. Trebuie cât mai mulți oameni ca să poată să... Dar începutul e făcut. Da. Începutul e făcut și întotdeauna există speranță. De ce omul se dezidentifică la suferință? Nu înțelege motive și exemple, îi vin din față tot timpul. Spre exemplu, merge pe stradă și vede o reclamă pe o mașină. Reclama aia este pentru el, îi spune ceva pentru el. Sau întâlnește un om care îi spune ceva și nu-i vine să creadă de unde știe lucrul acela, omul acela, nu? Îi se spune lui. Deci prin oameni Dumnezeu ne vindecă sufletul în toate formele posibile și face asta continuu. Deci speranța există. Sau nu avem șansă, suntem condamnați la iubire, ori ajungem acolo, dar ajungem pe viteze diferite. Dacă nu acum, altă dată, dacă nu cu suferințele acestea, cu suferințe mai mari, dar tot acolo ajungem. Deci nu ai pe cine să te superi, pentru că fiecare vitezele lui, dar tot acolo va ajunge. Da, și aici cumva tocmai să acceptăm că fiecare are viteza lui
și dacă alții parcă mai au foarte mult, să nu ne plângem și să nu-i forțăm, să nu-i grăbim, să nu intrăm cu bocancii peste ei. Haide mă, cum de așa. Da. Și nu numai, trebuie să înțelegem că ego-ul, dacă oamenii au ego care deranjează, pe suflet nu îl deranjează, dar ego-ul se distruge pe sine în mod perfect. Și toate neplăcerile care vin din față și restricțiile sunt de fapt mecanisme divine de scădere a orgoliului nostru. Și ele sunt bune. Când înțelegi că totul este bun și că nu ai ce să critici, că exact lucrul acela aveai nevoie ca să poți să scapi de orgoliu, că orgoliul acela te salvează de o boală cruntă în viitor. Adică distrugerea orgoliului te salvează de o boală cruntă. Ai nevoie să ți se distrugă orgoliul, ai nevoie de pierdere, ai nevoie ca lucrurile să nu meargă bine, pentru că numai așa omul se poate desprinde de materie și de preferințele lui. Și depinde ce semnificație dăm lucrurilor neplăcute, că de aici pornește totul. Adică trebuie să înțelegem că alea neplăcute sunt de fapt cele mai mari daruri posibile. Nu sunt neplăcute. Sunt neplăcute pentru ego, dar tu nu știi ego. Da. Marius, o să iau niște întrebări care au fost puse la început pe chat, ca să nu le uit. Odată, dacă vrei tu să mai răspunzi la întrebarea cum reușim să ștergem aceste programe. Aceste programe din spate revin în viața noastră în prezent. Revin, sunt toate formele posibile, chiar diferite, dar dacă nu... Singura problemă, deci ele se distrug prin faptul de a înțelege că nu există negativitate, nu există un rău. Când înțelegi că în situația aceea concretă nimeni nu vrea să te omoare și că neplăcerea respectivă este ca să destrame orgoliul și este bun așa cum este, faptul că înțelegi că nu este nimic rău este destrămarea programului destructiv. Da, deci se dizolvă atunci. Dacă înțelegi că nu e nimic rău, nu o să ataci, nu o să te opui, nu o să te plângi, nu o să judeci. Când ai lăsat, s-a schimbat, când ai acceptat că el este de fapt salvarea noastră, că oamenii sunt medicii divini care ne salvează viața. Când ai înțeles lucrul acesta, s-a destrămat o mulțime de programe destructive din spate. Da. Următoarea întrebare. Și nu se mai repetă. Și suntem cei mai interesați să nu se repete. Corect. Dar dacă reacționăm și luptăm, fi sigur că ele vor veni, dar într-o formă mult mai agresivă. Nu scap niciodată. Deci programele din urmă vin acum în prezent într-o situație care aparent n-au nicio legătură. Exact. Noi, comportându-ne ca o ființă divină, ștergem acel program. Iar dacă nu ne comportăm ca o ființă divină, ci ca ego, le dăm agresivitate mai mare. Da. Și data viitoare ne pălește și mai și. Și ne putem trezi cu boli. Spre exemplu, un prieten de-al meu a fost supărat când era în școala generală pe un profesor de sport că i-a zis nu știu ce și el fiind mic n-a putut să reacționeze. Ura pe care a avut-o în el s-a transferat așa încât în timpul vieții a avut dintre toate forme de la pierderi până la dureri foarte mari și lovituri în genunchi, nu se mai putea spăldura spatele, nu se mai putea și mai departe. Deci acea simplă ură, adică dorință de a reacționa și de a lupta, sunt transformat mai târziu, după 30 de ani, în boli foarte dureroase. Deci n-ai voie să reacționezi la nimic, pentru că divinul te scade prin omul care te deranjează și ai nevoie. Este exact momentul în care tu trebuie să fii vindecat de orgoliul prea mare. Deci este un medicament amar pentru ego, dar este salvarea sufletului tău. Da. Acceptarea înseamnă ștergerea programelor negative. Și putem spune că pentru a șterge aceste programe, pe lângă faptul de a răspunde ca ființă divină la situațiile din prezent, ajută să ne gândim în trecut, să văd cine m-a supărat foarte tare și să iertăm acea persoană? Aici este o problemă și cu iertarea asta. Iertarea înseamnă acceptare. Deci trebuie să accepti că ceea ce nu s-a întâmplat degeaba ceea ce s-a întâmplat. Exact, și că omul acela a fost trimis de Dumnezeu, s-a dus instantaneu la divin, a primit o poruncă, vine la tine și te execută, dar e porunca divină. Da. Deci el te deranjează, îți face o răutate, dar nu că este el rău, ci Dumnezeu l-a pus să facă chestia aceasta, era și omul potrivit ca să poată să facă lucrul acesta, ca să îți scadă ție orgoliu și să salveze viața. Deci toate neplăcerile în viața noastră doar ne salvează viața. Nimeni nu vrea să ne omoare. Prin ele Dumnezeu ne salvează viața.
Deci, Dar reacția și cred cuvântul împotrivirea, iertare. deci Da, împotrivirea la vindecarea divină se plătește scump. da. Deci putem merge în trecut și să ne gândim la situațiile în care noi am simțit ură sau Nu e nevoie iubire. să te uiți în trecut. Se poate Ele îți să vin oricum în prezent. ele oricum o să vină în prezent, dar vin în Sau fața ți-au venit deja, poate, Da, da. îți vin continuu până nu Ok. înțelegi că în fața ta l-ai pe Dumnezeu, nu un om, și prin omul acela Dumnezeu îți scade orgoliul și îți face bine ce face. De aceea să spui, bine îmi face. Bine îmi Nu, face, mă așa gândeam trebuie. ca un mijloc de a accelera procesul, adică pe de o parte, la tot ce îmi vine din față, e o sfință divină și pe de cealaltă parte, ca să grăbesc, mă duc în trecut, mă gândesc acolo ce accept tot, și nu știu, în fine. Uite, mi-a plăcut Poate foarte lucru- mult. Am fost într-o tabără și era o doamnă acolo care, când am coborât eu de sus, era în sala de mese acolo și se plimba printre mese și zicea ca niște mantre. Zicea așa, nu este nimeni vinovat cu nimic, nu există rău în lume, bine îmi face, așa îmi trebuie. Și ne repeta tot timpul. Da, da, da. Da, dar tu mai zici și că să nu ne punem atenția pe trecut și atunci, da, în momentul în care eu mă duc în trecut să despic firul în patru, de fapt îi dau întâietate ego-ului, că ego-ul se poate lega repede Ești două un eu cele și atunci, una ești două. un eu atunci, Da, automat. da. Amintirile toate sunt eu. Mhm. Trebuie să scap de eu acela. Da. Următoarea întrebare. Mi-am făcut recent o scanare ZITO internă, am simțit în urmă cu 3 luni o durere ca o arsură în partea dreaptă. A ieșit un dezechilibru pe intestinul subțire, încă nu disting conflictul clar, încă nu disting conflictul, dar clar eu l-am creat prin gânduri și fapte. Întrebare. Ce pot face pentru a aduce echilibrul intern? Mulțumesc frumos! Întotdeauna să se lase pe sine în toate situațiile de viață. Învinsă, înfrântă, exploatată, deci condusă, dirijată, deci nu se împotrivească la nimic. Și atunci a început imediat, pentru că se dezidentifică de ego, se cuplează pe suflet și începe restaurarea vieții și vindecarea. Pentru că deschide partea cerului. Numai când părăsește ego-ul, pretențiile, întâietatea ta, dreptatea și adevărul, renunță la toate astea ale tale, atunci pornește refacerea vieții. Numai atunci. O altă întrebare de la Elena Loredana. Cum putem renunța la un gând răutăcios care ne chinuie, deși ești conștient că nu e al sufletului, ci al ego-ului? Păi te întreb cine spune și l-ai renunțat imediat la el, pentru că prin înțelegere el dispare. Trebuie să înțelegi că el va da consecințe negative prin repetiție peste 10 secunde. Și atunci ăla ești, dacă vrei să se dă, nu este nicio problemă. Deci simplu fapt că ea e conștientă că gândul e al ego-ului, îi dă șansa să renunțe la el. Noi trăim inconștient, adică nu ne dăm seama că tocmai gândurile acestea ne pot da suferințe mari, dureri pe corp, boli, care, da, uite-te la o durere de dinți. O durere de dinți e imposibilă, îți vine să te uiți sau alte chestii. Păi ți le dă, deci nu ai scăpare. Atâta timp cât omul are gândire negativă, fiecare gând negativ înseamnă un atac din față, în orice formă posibilă. Oamenii ne pot deranja, ne pot aduce pierderi sau apar boli cu dureri fizice. Și absurd să le vrem. Da. Deci dacă vrei să nu suferi, nu mai gândi negativ. Da. Pentru că l-ataci pe Dumnezeu și nu te va lăsa niciodată. Următoarea întrebare din chat. Dacă noi ne lăsăm, asta legat de când vorbeam că ființa divină se duce unde e chemată și se lasă condusă, dacă noi ne lăsăm mânați și adunați, practic viața noastră devine un dute vino și atunci cum găsim liniștea? Nu vă seama, în față nu sunt oameni, în față este numai divinul și el va măsura în proporțiile care trebuie, că va avea grijă de noi, așa cum întotdeauna are grijă de noi, așa cum are grijă de corpul nostru, că noi nu știm miliardele de celule ce fac ele și cum fac. Deci noi suntem el, numai că nu știm că noi suntem el. Asta e singura problema noastră. Când descoperi că tu ești el, atunci lumea aceasta poate să dispară. Real, de adevărată.
Și am trecut prin lucrul acesta. Deci pot să aduc mărturie. Așa este. În măsura în care îți retragi atenția de pe lume, o depășești. Lumea aceasta dispare. Doar scripturile hinduse adică ei știau de lucrurile astea de mii de ani. Păi sigur că le-au experimentat. Ei despre Maya, numesc Maya, iluzia realității, adică sigur, au spus din experiență. Da. Spovedania și împărtășania sunt mijloace de a te desprinde de ego și de conectare la divin? Da, în măsura în care omul când ajunge acasă și este în fața unui conflict, se lasă pe sine învins și nu luptă și nu. Dar dacă în fața va fi verificat. Deci te-ai dus, ai impresia că, nu știu ce, te-ai eliberat, te-ai liniștit și imediat o să-ți vină o neplăcere și să vedem cum te comporți acolo. Deci nu mai mergem la spovedit și la împărtășit, că după aia ne vin teste din față și nu le... Nu, se poate duce oricine la spovedit și la împărtășit, dar dacă în viața de zi cu zi se luptă și se apără, atunci trăiește tot în ego, deci nu i-a folosit la nimic, s-a șters tot. Da, adică rămâi numai la stare de ritual. Da. Da, asta înseamnă că dominanta ego-ului este mult mai mare și că restul nu a însemnat nimic, nu a putut, n-a avut forță. Ca să aibă forță, știi ce are forță? Comportamentul de zi cu zi. Dacă zi de zi tu te lași pe tine în toate situațiile de viață învinți și înfrânt și nu luți pentru interesul tău propriu, atunci se întărește sufletul, devine din ce în ce mai puternic și trupul nu mai este stăpânul tău, mintea nu mai este stăpânul tău, pentru că mintea scade și a scădea mintea este lucrul cel mai bun posibil, pentru că înseamnă golul acela și în golul acela vine divinul și îți face viața frumoasă, numai el poate să-ți facă viața frumoasă. Și e ca și când nu am vrea. Deci când te împotrivești la ce vine din față, nu vrei să-ți fie bine în viață și îl atași pe Dumnezeu. Atunci vei suporta consecința. Deci întotdeauna îți răspunde cu ceea ce este în tine. Omul se bate singur, ego-ul se distruge pe sine în mod perfect. Nu este niciun fel de problemă. Comentariul doamnei care a pus întrebarea la răspunsul tău. Deci tot munca ta este, tot schimbarea ta. Adică nu vine nimic din afară și ne șterge, ne salvează. Și oricum nu ne lasă în pace. Și oricum nu ne lasă în pace. Putem să facem ce vrem noi și să credem ce vrem noi, că ne punem în fața unor greutăți sau neplăceri și vedem noi acolo dacă suntem sau nu suntem cu probleme. Da, la conflict, viața și moartea și poziția pe care o vom avea în lumea de dincolo se stabilește la conflict. Da, și situații solicitante. Pentru că conflictul, solicitante, pentru că conflictul sunt vămi. Deci noi trecem prin vămi acum cu toată realitatea și cu toată să fim siguri că o mulțime de îngeri stau și ne privesc și ne socotesc acolo, ne măsoară și ne vor relua comportamentul nostru la ieșirea din corp. Lucrurile astea minore se vor adăuga algebric și vor da poziția pe care vom avea în lumea de dincolo. Nu va conta decât momentele în care ne-am lăsat pe noi. Numai acelea sunt momentele în care noi urcăm, pentru că numai așa ne-am încărcat cu energie vitală. Adică am pus divinul pe primul plan, sufletul pe primul plan și nu interesul personal, nu trupul, nu lumea, nu materia. Da. Frumos. Aici noi greșim foarte ușor, pentru că punem pe primul plan ceea ce este secundar. Și imediat dăm peste cap ordinea divină, ne opunem divinului. Deci trupul nu trebuie să acorzi toată atenția ta. Materiei la fel, lumii trebuie să nu acorzi, trebuie să mai lași, să mai uiți, să fii dezinteresat de ea. Și forța cu care ești dezinteresat de a câștiga, de a avea, de a aduna, este forța de urcare în lumea de dincolo. Și este esențial, este dramatic. Dacă noi am venit pentru dincolo, nu am venit să câștigăm aici ceva. Deci, noi, când mergem dincolo și ni se recapitulează viața, ca să se vadă situațiile în care ne-am lăsat pe sine, fiindcă doar acestea contează, cumva ni se face și un debriefing. Uite, aici ai făcut bine, asta te ajută, aici ai făcut așa, nu te ajută. Da. Deci ni se arată, nu e că suntem lăsați orbi și oare ce am făcut bine, oare ce n-am făcut bine. Toate contează. Da. Totul contează. Cele mai mici lucruri, comportamentul banal de zi cu zi, când te-ai confruntat cu cineva, l-ai înjurat, ai țipat la el,
ai apărat interesul tău propriu, ai terminat. Acolo e invers mereu decât facem noi. Noi punem preț pe câștigul în lumea aceasta, dar în lumea dincolo nu înseamnă nimic. Trebuie să lași, deci îi se măsoară doar puterea de a lăsa lumea aceasta. Interesul tău de a renunța la el este invers decât facem noi. Asta contează în lumea de dincolo. Nimic din ceea ce noi am apreciat aici nu are valoare. Se șterge, în lumea de dincolo este nul, este zero. Și îți închipui că o viață întreagă ne venim aici ca să câștigăm lumea de dincolo, să ne apropiem cât mai mult de Împăratul Ceresc. Adică noi trăim aici pentru dincolo. Nu venim pentru ca să adunăm ceva. Deci timpul ăsta trebuie petrecut. Este un timp de înălțare. Deci este extrem de important, pentru că este un timp de înălțare și dacă noi nu găsim aici mijloace și momentele în care noi, de fapt, să cedăm, asta se măsoară, cedarea materiei. Când cedezi lumea, binele tău, avantajele tale, nu le mai vrei, atunci tu te încarci, sufletul se încarcă și devine puternic, iubirea devine puternică, pentru că lumea de dincolo, iubirea este energia ascensională. Adică este ca o benzinărie aici. Vii aici, te încarci cu iubire și poți să urci mai sus în lumea de dincolo. Și cu cât ești mai apropiat de împărat, cu atât ai mai multe grade de libertate. Și asta contează enorm. Adică nu ai presiuni. Pentru că lumea de dincolo este ca o piramidă, pietrele de la bază suportă greutățile cele mai mari. Și contează asta foarte mult. Da. Trecem la următorul calup de întrebări care vin de la Silvia. 3 întrebări. Am auzit expresia că în cazul unei vieți în păcat, un om poate fi șters din cartea vieții. M-am întrebat ce poate însemna aceasta, că omul e șters din cartea vieții în cazul unei vieți în păcat. Nu e adevărat. Tot timpul ți se oferă ocazie, numai de dincolo sunt alte experiențe, până la felul de gânduri, omul e supus la experiențe mari, până când este curățat. Și după aceea revine aici, la un anumit nivel este adus înapoi, ca prin trăirile de aici, el iarăși își ia programele și începe să le depășească. Nu există speranță întotdeauna. Care este perspectiva unui suflet din zona de mijloc, care nu a putut ajunge nici la pragul de care ne vorbești, dar nici nu a fost atașat extrem de material, a și adunat, dar a și dat într-o oarecare măsură? Păi se adună algebric. Se adună algebric și el a ajuns la mijloc, că e la egalitate. A dat, dar a și luat și e undeva la mijloc. Și întrebarea e, care e perspectiva unui suflet din zona de mijloc? Deci mereu trebuie să dai mai mult decât ei. Aici nu înțeleg exact la ce se referă prin perspectivă. Silvia, dacă vrei tu să clarifici în chat, dacă vrei, altfel putem trece la următoarea întrebare. Sigur că da. Așa, bun, perfect, e mai bine așa. Păi, cei mai mulți, eu zic că suntem în zona de mijloc. Tindem spre perfecțiune, dar nu știu dacă vom reuși să ajungem la prag. Cei care nu ajung la prag, dar nu sunt nici chiar așa de atașați toată viața să strângem. Categoria de mijloc care eu îi văd pe majoritatea. Ni se mai dă o șansă? Adineaura mi-a răspuns într-un fel, domnul Ghidel, că a spus că ni se mai dă o șansă, de fapt. Da, tot timpul suntem și în continuare suntem în șansa asta. Mai avem, deci până în ultima clipă a vieții avem șanse și apoi și lumea de dincolo la fel, încercări de toate felurile, deci întotdeauna există speranță. Da, mulțumesc. Numai că le vom lua de la capăt în următoarele vieți, le vom lua de un loc unde le-am lăsat. Și probabil că și la următoarea întrebare deja ai dat răspunsul, dar oricum, cât adevăr este în credința unor popoare în reîncarnare? Să luăm pe invers. Cine a scos lucrul acesta? Deci cei care l-au scos, știm noi cine, e un popor care stă la masa de studiu, 1.000.000 de persoane, statul îi plătește, stau la masă de studiu față în față și citesc și dezbat cărțile lor sfinte. Îți dai seama ce avansați sunt față de noi cu sute sau mii de ani și ne mișcă așa pe degete, știu foarte ușor ce. Deci, plăcerea lor cea mai mare este să ne pună în poziția în care noi să alegem singur autodistrugerea. Deci ne stimulează, spre exemplu, spre consum, ne atașăm
după care singur chemăm mecanismele divine de autodistrugere. Deci, au o satisfacție deosebită. Ce să spun, deci ei sunt cei care i-au scos viața de apoi, iadul și raiul, ca omul să nu aibă teamă, să poată să facă toate răutățile fără să aibă conștiința încărcată, că va fi pedepsit în lumea de dincolo. Au anulat lucrul acesta, dar sunt mulți, spre exemplu, sunt Ian Scăraru, sunt mulți duhovnici înțelepți care au fost în lumea de dincolo și oameni. Spre exemplu, am găsit o statistică în Statele Unite, peste 3 milioane de oameni au avut experiențele near-death experiences, deci apropierea morții, sau au fost în lumea de dincolo sau în comă și au văzut părți din lucrurile acestea, dar știința de astăzi, pentru că este condusă de către oamenii bogați, nu dă drumul decât la ceea ce reprezintă interesele lor. Există și o altă știință ascunsă, am aflat-o, sunt oameni deosebiți, demonstrează științific lucruri care nu sunt de necrezut, dar nu au voie să fie publicați în nicio publicație internațională de știință și nu se cunoaște lucrul ăsta. Deci lumea este ținută în necunoaștere, este condusă de societăți secrete, sensul ei este ocult, este condusă de forțele întunericului. De ce? Pentru că întotdeauna când se depășește necesitatea, omul îi se pune un văl pe față și el nu mai este uman. Deci nu mai este om, este altceva. Devine nemilos. Ura, frica, mânia alimentează acele forțe, deci adică ele se hrănesc. O spune chiar Dumnezeu prin restricțiile care sunt acum, numai restrângerea și restrângerea în limitele atât cât ai nevoie sunt salvarea sufletului. Exact ceea ce s-a întâmplat, spre exemplu, cu poporul evreu în Vechiul Testament când a fost în robie la perși. Și Estera i-a salvat și nu le-a făcut nimic altceva decât le-a spus restrângeți-vă. Adică de la mic la mare, de la cel mai sărac la cel mai bogat și au pus pânză de sac pe ei și țărână în cap, semn al umilinței și după puțin timp regele peștelor i-a eliberat fără niciun motiv, așa, din senin. Deci nu e nevoie să lupți cu ei, pentru că restrângerea și toate restricțiile care vin de la divin, ca să ne salveze sufletul. Singura problemă este la noi, la fiecare din noi, că suntem atașați de materie și asta nu ni se permite, pentru că materia ne ia din viață și Dumnezeu nu poate să ne lase. Ne va restrânge fără discuție și din cauza asta noi singuri atragem idei de tipul totalitarismului și a societăților acestea restrictive, creditelor sociale sau mai știu ce. O întrebare care cred că e de mare interes pentru majoritatea lumii. În cazul în care voi fi constrâns să las serviciu să fac un anumit lucru, acel cuvânt care începe cu o anumită literă de la sfârșitul vocabularului, ce ar trebui să fac? Pentru că în om există, cum să zic, atașament de valorile materiale și orgoliu. Din cauza asta apare această soluție din afară. Deci nu este de vină ceea ce se întâmplă în față, din față, trebuie să scadă orgoliul și să se dezlipească de legăturile cu materia, să renunțe la critici, acuzații. Dar probabil că nu va putea și atunci normal ar fi să plece din poziția respectivă, dar îi va veni din slujba respectivă, dar îi va veni din față oriceva asemănător în alt loc sau ceva mai rău. Deci până nu renunță la critici, acuzații și se desprinde de preferințe, nu are cum să scape. Deci să-și scadă benevol ego-ul ca să se desprindă de patim. Da, de patim, adică să renunțe la ele cât mai repede. Ca să nu-i se scadă cu forța prin soluții exterioare. Soluții de extremă. Deci forma extremă arată cât de grav este, cât de puternic este orgoliul nostru. Trufie, mândrie, poate să fie orice. Investiție în aspect, în înfățișare, toate lucrurile astea, în formă. N-ai voie să investești în formă, că este parte secundară. Spune că lucrează în învățământ. E valabil pentru toată lumea? Da, este valabil pentru orice om. Deci dacă nu reușește în timp scurt și vede care sunt consecințe, să se retragă, atunci va trebui să părăsească zona respectivă, dar este în pericol pentru că nu și-a vindecat tema.
și te mai va reveni într-o altă formă. Deci tema e ego-ul. Întotdeauna este orgoliu, Orgoliu, mândria și trufia. Și da. atașamentul de patimă. Gândirea Adică, negativă. da, Atașamentele. și plăcerile puse pe primul plan sau investiții în aspect și înfățișare, adică în formă, care este secundară. Deci n-ai voie că pe acolo se pierde energie. Dacă, spre exemplu, femeia se aranjează și devine foarte atractivă și nu știu ce, pe acolo a început să pierde viață. Și va fi atacată exact în zona respectivă. Adică ca să nu mai fie forma și aspectul important. Acolo primești atacul. Deci ea consideră probabil lucrul acesta importante, dar ele nu sunt deloc importante. Și din cauza asta Dumnezeu, prin oameni, o scade în forma aceasta. Deci nu oamenii sunt de vină. Și faptul că a pus preț pe lucrurile care sunt secundare. Sau poate că e semn că trebuie să iasă din învățământ, eu știu. Poate să fie o grămadă de lucruri. Adică Divinul, când ne pune în situații din acestea de cumpănă, adică acelea sunt, nu degeaba le se zice situații de cumpănă, acolo face o alegere care ori te duce către suflet, ori te duce în direcția opusă. Și înseamnă urgență. Deci înseamnă pentru dânsa urgență, adică rapid pierzi cantitate foarte mare, ai făcut lucrul acesta de prea mult timp, restrânge-te cât de repede poți, dacă nu se poate, trebuie să pleci în altă parte și totuși trebuie să se restrângă. Pentru că ceea ce vine din față să nu fie de o agresivitate mult mai mare. Da, deci să scadă benevol ego-ul și atunci nu mai e nevoie să fie scăzută de nimic din afară și nu mai să scadă. Deci fără ego nu există neplăcere. Asta necesită și credință, fiindcă practic faci un salt fără plasă, da? Tu începi să te restrângi, dar să ai și credința că se va rezolva. Da, păi se rezolvă cu siguranță, pentru că când ești în suflet, sufletul ia deciziile și dar să știi că tot sufletul ne execută, adică are capacitatea să cheme omul acela care să ne deranjeze în modul acesta, sufletul. Pentru că orgoliul este foarte mare și este presat dincolo și altă soluție nu are. Dar în momentul că este undeva bine, în sensul că dacă noi acceptăm reglarea care vine prin oameni, nu mai va fi nevoie să urcăm pe boli sau lucruri mai neplăcute sau pierderi grave. Da. Bun. Și oricum mai spuneai tu că soluțiile divine sunt de nenumărate feluri, adică poți chiar să îl și faci și să nu se întâmple nimic. Sau te sare chiar pe tine, sau te duci și spui că nu vrei și ok, foarte bine. Divinul întotdeauna în viață îți ia nivelul tău de desprindere. Îți măsoară nivelul de desprindere sau atașare. Și în asta, ca să fie bine în viață, trebuie să te menții desprins. Și să fii atent că te prinzi oricum. Prin critică, acuzație, noi ne legăm. Ne atașăm de materie. Adică arătăm că este important. Lucrul acela este important pentru noi. Și atunci începem să-l pierdem. Atunci se formează programul tău de autodistrugere, când reacționăm. Nu ai voie să reacționezi la nimic, că te lupți cu Dumnezeu. Nu e omul în fața ta, este divinul. Asta noi nu înțelegem și este foarte greu. Și divinul vine pe toate palierele. Adică este și omul care ne creează neplăcere, este și omul care ne binecuvântează, ele în toate formele posibile. E și câinele care te mușcă. Uite, o doamnă întreabă dacă faci în privat consultații. Nu. Nu. Ok. Trecem la următoarea întrebare. Este de la Mihaela. Cum se reconciliază aceste două lucruri? 1. Noi trebuie să fim umili, să ne sacrificăm, să nu cerem nimic, să nu așteptăm nimic, etc. Și eu sunt important pentru că ființa divină e în toți, deci și în mine, trebuie să mă iubesc, să mă prețuiesc. Care e limita între sacrificiu pentru alții și iubirea de sine? Și dă și un exemplu. Trebuie să mă duc la o cină la socri și nu mă simt prea bine, trag de mine și mă duc că altfel se supără toată lumea, dar strict cheful tuturor, sau rămân acasă și mă menajez? Este subiectul pe care l-am avut separat. Recomand să fie urmărit pe YouTube, pe canalul meu, Iubirea de sine. Nu există iubire de sine, deci îl luăm așa pe scurt. Ego-ul este cel care crede că are nevoie de apreciere și de
să fie periat. Sufletul este întreg, nu are lipsă și nu dorește decât să dăruiască, nu are nevoie să fie iubit. Și este o ocazie, deci situația respectivă este o ocazie ca să mai pierdem din ego. Adică întotdeauna să faci, cum zicea Mark Twain, să faci ceea ce nu-ți place și să nu faci niciodată ceea ce îți place. Pentru că ceea ce vine din față vine la divin și știe el de ce te trimite acolo. Dar cumva să faci în mod conștient ceea ce nu-ți place, adică să-ți asumi, nu, da. Adică să accepti situația. Adică să nu uiți o etichetă rea, o etichetă că îmi face rău sau nu știu cum, să accepti. Eu mi-am întrebat în întrebare, eticheta punea ego-ul. Sufletul nu are niciun fel de etichete, nu pune etichete la nimic, nu împarte în bine și rău, el acceptă totul fără să comenteze. El zice da la orice. E ca un prost, ca un fraier, este ca un dus cu capul, e ca un naiv, e naiv. Sufletul este naiv, deci el face tot ce îi spui să facă. Bun. Ego-ul se opune. Da, ego-ul se opune. Și încă o dată mai e de înțeles că nouă nu ne ies în cale decât acei oameni și acele situații venite pentru noi special. Exact, special vin pentru ego-ul nostru, pentru nivelul. Deci, ca s-a întâmplat, situația respectivă s-a întâmplat pentru nivelul de orgoliu pe care îl are. Deci, fără orgoliu acela nu-ți venea. Deci, da, la mine, să zicem, de dragul exemplului, că orgoliu e pe o scară de la 1 la 10. Eu dacă am orgoliu de 3, de nivelul 3, nu o să-mi vină situații pentru orgoliu de 7. Nu, vine de 3, de nivel 3, mult mai ușoară și pentru că ai posibilitatea să le înțelegi. Da. În schimb, dacă am orgoliu de 7... Îți dau, nu scapi, dar îți dau pe nivelul pe care l-ai, că n-am nevoie să te distrug. Da. Și dacă am orgoliu de 7, să nu mă aștept să-mi vină situații pentru orgoliu de 3 sau să mă plâng de ce nu vin de 3. Nu, vor veni foarte puternice. Noi nu înțelegem că Dumnezeu este viu și că îl avem în fața noastră. Noi trăim autonom, crede că suntem de la sine putere pe pământ. Dar în fața noastră e numai El. Și nici noi nu suntem în noi. Noi nu suntem decât ego-ul respectiv. Că când pierdem ego-ul, lumea aceasta dispare. Da, noi suntem aspecte ale Lui în corp fizic, în dimensiunea asta. E doar o proiecție lumea aceasta egotică, asta este mintea, asta este matrixul, în măsura în care la moarte dispare mintea. Când a dispărut mintea, toată lumea noastră a dispărut. Dar numai pentru noi. Că și după aia o recăpătăm când ne ducem în astral, în lumea lui Ilie Cioară. Păi gândește-te ce forță imensă este. M-am tot gândit la experiența aceea, plecarea când femeia aceea extraterestră sau ce era ea, m-a scos din corp și m-a dus pe perioada a 3 stații de trolebuz, de la blocul Potcoava până la Stejarului, în Balta Albă. Pe 3 stații m-a dus pe planeta respectivă și m-a dus înapoi. În trolebuz a rămas corpul meu agățat de bară, era încleștat în mâna și nu puteam să fac nimic. Dar în măsura în care am ieșit din corp, a plecat și conștiința mea. Deci eu n-am mai avut conștiință că am un corp în trolebus, decât după aceea m-am gândit retrospectiv ce s-a întâmplat pe acolo. M-am dus pe planeta respectivă, am verificat dacă era real, dacă eu eram real. Adică m-am tras de cravată, eram așa cum m-a prins îmbrăcat în liceu. Deci eram în 2 locuri deodată. Corpul meu era în 2 locuri. Dar acolo unde conștiința ta, acolo este și realitatea. Uitasem complet de faptul că am avut un corp pe planeta respectivă. Vedeam Pământul, dar nu aveam nicio legătură cu Pământul. Nu știam nimic. Deci și toată istoria mea personală la capătul celor 15 minute, nu? Că e limită. 15 minute, dar m-a dus până la limită. Te duci până la limită. Când te ia și te aduce, te duci până la limită. Dacă te duci ca Ilie Cioară la dorința ta, atunci trebuie să vii repede și Ilie Cioară nu depășea, să zic, 10 minute, maxim 10 minute, pentru că nu știa dacă se mai întoarce înapoi sau ia altcineva locul. Deci nu putea să-și permită chestia asta. Deci, dar oare cum își contoriza timpul acolo? Cum știe, nu-ți face probleme. Se programează timpul dinainte. Vreau 10 minute să merg și în 10 minute era adus înapoi. Ce vreau să zic? Ce s-a întâmplat cu corpul meu acolo, în trolebuz? Deci este o perioadă de timp pierdută. Deci 3 stații de trolebuz, n-am avut conștiința de sine. Deci există... Te-ai mai tânăr cu 3 stații de trolebuz. Deci gândește, sunt 2 corpuri.
două corpuri reale. Dacă unii zic că este corp astral, nu știu ce. Care e corp astral? Că eram un corp fizic, în perioada respectivă de pe planetă pe alta m-am deplasat ca fire de lumină. Dar acolo eram realitate. Deci două corpuri, două realități diferite. Care este cea adevărată? Bună acolo întrebare. de conștiința ta, acolo este adevărată. Dacă, spre exemplu, am trecut de fluidul de gânduri și am ajuns în spațiu de punctării de fericire, acolo era realitatea mea. Deci aveam conștiința faptului că sunt plin, sunt tot infinitul acela, nimic nu poate lua vreodată această fericire. Am avut o bucurie fantastică pentru că fericirea e natura ta. Și nimeni nu-ți poate lua asta și e un sentiment de bucurie imensă, că tu ești întreg. Așa, nu ai lipsă, nu ai întrebări, nu ai nimic. Și acolo era realitatea mea. Eu uitasem că am un corp care rămăsese pe balcon și picta. Când mi-am amintit că eram un copil care am coborât înapoi, am venit înapoi în lumea aceasta. Și când m-am apropiat de cartierul Balta Albă, de blocul meu, toată lumea era blocată în mișcarea lor. Și mi-am dat seama, ce am făcut oamenilor? I-am blocat pe oameni. În sfârșit, mi-a luat 20 de minute ca să iau în posesie corpul, că atâta, că el îngheață, și reduce la maxim funcțiile. Și după ce am luat în posesie, m-am dus prima dată la sobă să văd dacă pot să merg, că eu nu știam ce înseamnă să fii fără posibilitatea de a merge. Nu știu cum se zice. Așa, n-am știut. Și când m-am întors la balcon, m-am uitat ce am făcut oamenilor, că eram speriat, că mi-am dat seama că depinde de mintea mea, știi, dar oamenii porniseră. Deci în momentul în care ai luat în posesie corpul, lumea noastră a pornit. Deci lumea aceasta este creată de tine. Este o proiecție a ta. Bineînțeles, ceilalți te proiectează în continuare în ea, știi? Oamenii care erau în trolebus m-au proiectat în continuare. Eu mi-am regăsit proiecția făcută de ei acolo. Da, dacă cumva ei, nu știu, ar fi avut capacitatea să nu te mai proiecteze, nu mai aveam unde să vin. Nu mai aveai unde să vin. Da, foarte interesant. Și mă gândesc că dacă tu ai putut să faci lucrul acesta... Orice om poate să facă. Deci, călătoria în timp este foarte posibil. Da. Am văzut un clip cu Aurel Temișan, povestea extracorporalizarea lui, o experiență pe care a avut cu bun simț. Aurel Temișan, cântărețul? Și modestie, da. Și el și a fost invitat un profesor de facultate. Și mi-a plăcut că a spus același lucru pe care l-am afirmat eu dintotdeauna și cărțile mele asta au vrut să arate. Se poate pleca în experiențe dincolo de moarte, în timp se poate călători în timp, este foarte ușor, este la îndemână, oricare din noi le poate, dar trebuie să facă două operații foarte complicate, neplăcute, să dăruiască mai mult binele său întotdeauna și să se restrângă pe sine pe toate punctele de contact cu lumea aceasta. Așa trebuie să facă. Adică să se mențină în umilință, pentru că numai atunci pornește în golul acela și pornesc capacitățile de extrasenzoriale. Asta este metoda. Dar aceste capacități le are fiecare. Nu? Așa cum ființele astea extraterestre pot să călătorească, așa și noi putem să călătorim oriunde în spațiu cosmic, pe distanțe foarte mari, să ne ducem instantaneu în America sau în timp, dar nu prea mult timp. Putem cam un an de zile în trecut și un an de zile în viitor. Putem, nu prea la distanță foarte mare, pentru că îngheață corpul, asta este problema. Îngheață în interiorul celor 15 minute. Și dacă pleci cu voința ta, la voința ta, trebuie să te iei niște măsuri ca să poți să revii cât mai repede înapoi. Da. Foarte interesant. Și sunt o grămadă de cărți scrise pe tema asta, deci dacă cineva citește cele 4 cărți, va putea singur să experimenteze lucrul ăsta. Sunt niște taine, sunt niște lucruri. Și pune în practică. Și pune în practică, da. Singur să experimenteze. Bariera este orgoliu, să știți. Deci bariera între lumi este orgoliu. Fluviul de gânduri este orgoliul nostru, este mintea noastră. Da, deci, mintea care e plină de prejudecăți și de convingeri că asta nu e posibil, asta nu e posibil, asta nu e posibil. Da. Și toate sunt neputințe, toate reprezintă neputințe. Da. Întrebări de la Cristina. Care sunt consecințele dacă ea lucrează pentru o bătrână bolnavă, o îngrijește? Care sunt consecințele dacă aș lăsa o bătrână bolnavă, dar
Foarte, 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 foarte rea. Păi s-a dat această experiență tot pentru vindecarea sufletului, pentru tocarea orgoliului. Ego-ul, da. Din cauza asta s-a dat o asemenea experiență. Dacă înțelege lecția și este o lecție, ea este maestru, bătrâna aceasta foarte rea, dacă indiferent ce îi zice nu o ia în seamă și o susține așa cum este, vine momentul în care ea nu are niciun fel de rol și ea nimic de învățat, bătrâna niciun fel de rol și ea nimic de învățat de la ea și atunci va înțelege că de fapt a fost trimisă ca să se elibereze de orgoliu și deci este un medicament amar, într-adevăr, dar probabil cel mai puternic și de care are nevoie. Că mulți vor ata, cum ai spus, că pe o scară de valori de la 1 la 10, nu? Dacă cineva primește o încercări de valoare a 7, înseamnă că are nevoie de ele. Da, da. Esențiale, pentru că bătrâna ar putea să-i salveze viața în viitor de un accident, de o boală gravă. De ceva mult mai grav în viitor, exact. Exact. Nu se zice că trădarea sau înșelarea te salvează de cancer. Deci ar trebui să-i mulțumească bătrânei. Trebuie să-i mulțumească bătrânei, da. Da. Deci dacă acceptă acest lucru și nu ia în seamă, ea va evolua, va crește foarte mult. Dar dacă se va împotrivi, va veni ceva mai neplăcut, dramatic, de care nu știu cum va scăpa. Da, dacă se va împotrivi, dacă se va plânge, dacă se va supăra, da, opune. Următoarea întrebare. Copilului meu este frică să doarmă noaptea singur, cum îmi era mie la vârsta lui. Are 15 ani. Și nu știu care e întrebarea. Cum să facă să-l ajute să nu mai fie frică? Oare asta să fie întrebarea? Frica copilului este frica mamei. Iar frica mamei poate să fie ceva critic la adresa tatălui sau a soțului sau a bărbaților, în general, nemulțumiri față de ei care se transformă, sau atașament față de plăcerile trupului, față de materie, față de consum și lucrurile acestea sunt desprinse în modul acesta, copil. Așa cum a pățit un prieten de-al meu, a spus că s-a supărat pe domn profesor Aurel Simionescu și când a ajuns acasă, a dat cu pumnul în torpedou și când a ajuns acasă, fata lui era bolnavă. Și o lună de zile a stat așa, până el nu s-a lăsat în genunchi și s-a rugat la Dumnezeu, deci până nu și-a lăsat mândria jos, armele jos, nu s-a vindecat. Deci e o problemă la mamă, mândrie, ceva, orgoliu, lucruri de neacceptate în viață și critici, acuzații la partea bărbătească, că atunci când ataci bărbatul, ataci pe Dumnezeu. Și femeia îl atacă cu o energie foarte mare, dublă. Și îi face mare probleme. Da. O altă întrebare. Fiul meu de 15 ani a devenit vegetarian. E bine sau rău pentru sănătate? Sacrificiul aduce beneficii întregii familii? Păi nu știu dacă e sacrificiu. Dacă este vegan alcalin, este minunat. Dacă e vegan acid, nu a rezolvat nimic. Pentru că sunt o mulțime de plante care sunt acide. Și nu a ieșit din buclă, pentru că ieși din mâncarea obișnuită ca să scapi de aciditate. Dar dacă păstrezi aciditatea, înseamnă că n-ai ieșit. Este același lucru, ești tot acolo. Deci trebuie să fie vegan alcalin ca să fie o soluție pentru el și pentru toată lumea. Dar chiar și așa, dacă el alege să mănânce într-un anumit fel, noi nu putem obliga pe cineva să nu mănânce, să nu se comporte într-un anumit fel? Nu putem. Și probabil că el se sacrifică în modul acesta și ajută pe părinți curățându-le sufletul. Mă gândesc. Da. Cum aș putea să o ajut pe mama mea, care e decedată și în viață a făcut mai mult de 15 avorturi, și cum o pot proteja eu de karma acestor crime, între ghilimele? Fii cum trebuie. Fii tu cum trebuie și atunci toată lumea va beneficia de acest comportament al tău și cei de dincolo care nu mai sunt. Pentru că asta înseamnă că să țină poarta cerului deschisă continuu. Asta înseamnă să se lasă pe sine tot timpul, că nu mai așa o ții deschisă. Și energia care curge pe tine este binefăcătoare pentru toți cei de acasă, în același timp și pentru cei care nu mai sunt. Îi hrănește și pe ei. Deci numai așa se poate. Da. Și este un mare ajutor.
Pentru că noi suntem legați toți de cei care nu mai sunt și de cei care sunt la distanță de noi, de toată lumea suntem legați. Și pentru cele care au făcut avorturi, ce le spui? Știu că ai început să zici, dar să reluăm un pic. Deci așa trebuie să se schimbe acum, în prezent, adică schimbarea înseamnă să se retragă, dezidentifice de ego, adică de luptele astea ale lui, și se comporte ca o ființă a cerului pe pământ, adică să dorească mereu, să se înfrâneze în toate cele, să nu caute mai bun binele său tot timpul și în măsura în care face lucrul acesta, va simți în viață o stare de bucurie și când a venit bucuria aceea, de fapt, toată lumea se încarcă. Este clar că și cei din jur și cei care nu mai sunt și încep să se șteargă din programele autodistructive. Deci să ai acea stare de mulțumire, de înțelegerea faptului că ești în grația divină, dar se întâmplă numai în măsura în care ego-ul s-a retras. Atunci înaintează divinul. Da. Deci e doar o problemă de ego. Deci rezolvarea tuturor problemelor din viața noastră este o dezidentificare de minte. Mintea creează întotdeauna probleme. Ea creează probleme și ea încearcă să le rezolve. Dar rezolvarea nu este la nivelul ei. Cum spunea și Einstein, rezolvarea este undeva mai sus. Deci când depășești mintea, atunci apare rezolvarea. Deci nu contează tema, pentru că din față ego-ul va chema tot felul de neplăceri, indiferent ce temă, dar ca să scapi de toate, trebuie să scapi de minte, trebuie să scapi de ego, adică să te dezidentifici. Și dezidentificarea se face de fiecare dată la fiecare pas. La fiecare experiență de viață, solicitare care vine din față, tu nu trebuie să te comporți ca un ego, ci trebuie să te comporți ca un suflet. Aparent este greu, pentru că noi suntem obișnuiți să reacționăm, să luptăm, să ne apărăm, nu? De fiecare dată când apare neplăcere, tu trebuie să nu vrei să reacționezi, să nu vrei să te lupți, să nu vrei să critici. Și când ai dezidentificat, atunci începe restaurarea vieții tale. Trebuie să știi clar că viața ta se schimbă și toți oamenii din jurul tău se schimbă, așa cum spunea prietenul meu din Canada, Marian, în momentul în care eu n-am mai criticat pe nimeni, în timp de criză, când nimeni nu câștigă, afacerea mea mergea singură și nici nu mai o preocupam, nu mă duceam să caut clienții, stăteam acasă. Și cu toate că stăteam acasă, ea mergea singură. Deci de tine depinde totul. Mântuitorul nostru Iisus Hristos, Fiul lui Dumnezeu, nu este supărat pe noi că ascultăm cu mare interes învățăturile domnului Marius, care oricum au același fundament și nu prea ne mai rugăm la Iisus ca înainte? Păi dacă au același fundament, e bine. Iar rugăciunea este de fapt predarea în mâna lui Dumnezeu și tot ce am spus până acum înseamnă lăsare de sine. Că spunea Domnul Iisus, în împărăția mea, în împărăția lui Dumnezeu nu va ajunge decât cel care se leapă de pe sine în mod desăvârșit. Deci nu este nimic în contradictoriu. Da, dar poate Iisus Hristos să fie supărat pe noi? Pentru orice? El fiind sufletul nostru divin, deci măsura în care noi ne dezidentificăm de ego, de scopurile, țintele lui și luptele lui și nu le mai vrem, atunci devenim sufletul. Deci El este Iisus. Sufletul nostru divin este Iisus, dar dacă nu trăim practic și real și nu punem în comportamentul nostru, noi ne arătăm viața dramatic. Deci noi am venit aici să aflăm cine suntem noi. Noi suntem sufletul divin, noi suntem Iisus, dar trebuie să-L pui în comportament. Toate înșirile Lui, să ai curajul să ți-l asumi și să te comporți așa cum El se purta. Nu, El lăsa pe sine, El întorcea și obrazul celălalt, El își dădea și cămașa de pe El. Când cineva îți fură roata de la mașină, îi dai și celelalte 3 roți? Poți să faci lucrul ăsta? Atunci ești în Iisus. Îi dai mașina cu totul. Ființa divină nu se supără, punct. Da, ființa divină nu se supără că nu are de ce. Ea se bucură când ego-ul suferă. Da, fiindcă cresc șansele de trezire, de dezidentificare de ego. Este din închisoarea ego-ului, că singura noastră problemă este ego-ul. Nu există. Ăsta face tot timpul probleme și nu se termină niciodată, pentru că el, uitându-se la părți, el nu vrea o rezolvare a problemei. O rezolvare însemna să nu alegi nicio parte, să nu ții cu niciuna și mereu să alături toate perspectivele.
Și atunci te-ai dezidentificat. Adică să nu ții cu niciuna, să nu lupți, să nu te aperi. Pentru că tu nu ești un eu separat. Când nu te aperi, atunci deja a pornit refacerea vieții tale. Numai atunci. O întrebare de pe chat. Soțul meu are dureri de umăr drept. Care ar fi cauza spirituală, dacă știi să te pronunți? Nu știu, nu mă pricep la cauze spirituale ale bolii, doar știu că orice boală din asta scade un ego exagerat. Da. Există un dicționar al bolilor și afecțiunilor cu cauze în subtil. Martel. Da, Jacques Martel. O să-l trimit pe grup. L-am xeroxat și vi-l trimit acolo pe grup. Da, vezi că întrebarea aceasta este interesantă. Faptul că soțul are probleme vine de la soție. Deci nivelul de critică al soției, fie și mental, dacă soțul este bun, începe să sufere, se îmbolnăvește. Deci dacă soțul este puternic, atunci o bate sau pleacă în altă parte. Deci trebuie să oprească critica și acuzație și atunci se vindecă soțul. Da. Sau dacă această durere de umăr era de dinainte să o cunoască, poate să fie din cauza mamei lui? Sau... Da, sigur. Deci partea feminină este foarte atacatoare. Da. Are putere foarte mare de a distruge tot. Nu mai spun la ce nivele am ajuns noi acum, nu cu testosteron și că în 45 de ani o să fie zero și totul vine de la femeie pentru că i-a crescut orgoliul la maxim și acum distruge omenirea, distruge specia umană și natura o va urmea și universul la fel și asta este extincția. Asta este de fapt apocalipsa. O întrebare de la Valeria. Atașamentele pot fi la nivel de corp, minte și suflet? Dacă la nivelul corpului ne atașăm de dorințe materiale, la nivelul minții, de idei, concepte, cunoaștere, idealism, care sunt atașamentele la nivel de suflet? Cum le putem conștientiza pentru a ne transforma caracterul? Nu există la nivel de suflet atașamente, pentru că el vine din lumea de dincolo și se întoarce dincolo. El este tot infinitul acesta. În fundal suntem una cu toate formele de existență. Am putea zice că el e atașat de un singur lucru, de iubire. Sau de dezatașare. El e atașat de neatașare. Da. Este lucrul cel mai sigur în lume, este neatașarea. Cel mai puternic și cel mai sigur. Adică, din cauza asta, apa este fenomenul cel mai puternic și Dumnezeu este asemuit cu apa. Că este moale, are moliciune. Adică ea, orice fel de formă îți dă libertate totală. Și din cauza asta învinge întotdeauna. Pare absurd. Dar în momentul în care tu dai libertate totală, intră el în funcțiune și el îți face viața frumoasă. Deci câștigi numai când nu vrei să câștigi. Și libertate totală a da libertate totală e sinonim cu a iubi, e sinonim cu iubire, iubire necondiționată. Exact. Și te gândești, pe exemplu, că ai un soț sau o soție, ai curajul să-i dai libertate totală, să facă ce vrea el, să se ducă unde vrea, să nu-i ceri niciodată socoteală, să nu-l întrebi unde ești, unde ai fost, când vii acasă. Asta înseamnă să dai libertate. Sau să le întrebi numai dacă își dorește să fie întrebat. Dacă vezi că e genul care își dorește să fie întrebat, atunci îl întrebi. Dar referitor la atașamentele la nivelul minții și la nivelul corpului, cum putem conștientiza aceste atașamente pentru a ne transforma caracterul? Atașamentele la nivelul minții, cum le conștientizăm? Imediat am spus că ego-ul se introduce prin gânduri negative, prin negativitate, prin critică, acuzație, îndoială, bârfă, nemulțumire, toate lucrurile astea introduc ego-ul. Și în momentul în care a apărut negativitatea, te întrebi cine spune ce spune. Și îți dai seama imediat că reprezintă un lucru negativ, doar faptul că ai înțeles că este un lucru negativ, ai înțeles că este ego-ul, te-ai dezidentificat de el. Pentru că sufletul nu este supărat niciodată, el nu e afectat de nimic, nu are plângeri, nu are nemulțumiri și el nu știe decât să dea voie lucrurilor să fie cum sunt. Din cauza asta, el învinge totdeauna fără să facă nimic. Deci nu e voie să lupți sau să faci ceva. Când nu faci nimic, atunci învingi. Da. Pare absurd. Și la nivelul corpului, te testezi dacă poți sta fără un lucru, fără să te superi, fără să fii nemulțumit, fără să... Trebuie neapărat, pentru că se transformă în ceva neplăcere în viitor.
Da. Dacă poți să scapi ușor de el și să-l dai și nu ții la el, în cauza asta există un exercițiu foarte bun. Spre exemplu, la haine. De fiecare dată, prin inovare, îți dai toate hainele de un an în urmă și îți cumperi altele noi și faci lucrul ăsta în fiecare an. Atunci tu nu te atașezi de ele. Da. Poți să faci același lucru și cu obiecte și mai departe. Le dai pe tata, ai televizor, l-ai dat și îți cumperi altul nou și mai departe. Și așa... Cum zice, păi cum să le dau, că după aia trebuie să dau bani peste noi și nu vrea. Păi înseamnă că ai atașament de bani. Atunci va trebui să pierzi și încep programele de pierdere a banilor. Așa că mai bine îți dai tu singurele din casă, da? Dar singur ca să nu ți le ia bine. cineva, că ți le ia. Sau nu ești inspirat, te duci și faci cumpărături groasnice, adică neinspirate. Aceea te întreb, cine m-a pus să cumpăr lucrul ăsta că nu mă folosesc de ele? Da. Ca să fii inspirat, trebuie să faci gol. Deci mereu trebuie să dai, să faci gol, să vină apoi. Și banii. Nu trebuie să ții toți banii apoi. O ocazie pe care tu o consideri că e numai bună de investit și de fapt e o țeapă și tot felul de chestii, da. O întrebare de la Monica. Când am jobul în care stau pentru un confort financiar, însă simt că pot și altceva ce ar plăcea sufletului meu, mă poticnesc când îmi face griji cum mă voi descurca fără bani până voi reuși să fac ceea ce îmi place. Și nu știu care e întrebarea. Voi poate să strângă bani, am înțeles. Poate să strângă bani făcând ceea ce nu îi place, pe care cu banii respectiv poate să facă ceea ce îi place. Simplu. Da, când ai un scop mai nobil, nu? Fiindcă ceea ce îi place, cu siguranță, e ceea ce îi place sufletului ei, adică ceva pentru ceilalți. Sigur. Deci un scop nobil. Acestea au fost întrebările pe care le-am primit. Dacă lumea mai are acum întrebări, să ridice mânuța, să se ia de pe mut, să scrie în chat cum preferă și mă uit să văd dacă mai aveam eu vreuna. Da, mai aveam eu o întrebare, dar ai răspuns deja la ea. Aceea că de ce nu vedem rezultate când începem să punem în practică atributele ființei divine? Vedem rezultate. Că trebuie să facem în mod consistent. Facem continuu lucrul acesta și să nu așteptăm, să nu avem așteptări. Rezultatele se vor vedea în măsura în care noi vom pierde o cantitate mai mare de orgoliu. Și atunci apare transformarea. S-ar putea să fie ani de zile în care să tot dăruim și să zicem 30, 40 de ani, 60 de ani și deodată brusc vom vedea rezultatele. De ce? Pentru că în spate noi suntem constelația aceea de personalități, programe sute de autodistructive și pe ăla trebuie să le stingem și nu pot fi stinse decât prin lăsare de sine și predare de sine. Când ai predat, ai șters, ai omorât un diavol. În fiecare situație conflictuală în care tu te-ai lăsat pe tine, ai omorât un diavol. Dacă întreaga realitate este o oglindă pentru noi, sunt situații când oglinda nu arată neapărat ce avem noi înăuntru, ci poate ne dă un răspuns la o întrebare pe care noi ne-am pus-o? Sau e strict că oglinda arată numai ceea ce suntem noi înăuntru? Se referă strict la atașament, la atașare-detașare. Atât. La nivelul de atașament. Pentru că Dumnezeu este interesat să distrugă ego-ul cât mai repede posibil, dar într-un ritm în care noi să și vedem, să și înțelegem, așa ți-l distruge, și ca să ne salveze sufletul, că nu are. Dar nu-l distruge total, pentru că ca să mai vedem, adică ne păstrează ca să ne țină treji într-o atenție continuă și să nu dormim niciodată, să nu adormim. Să înțelegem că efortul ăsta trebuie făcut continuu, că oricând noi suntem limitați și mărginiți și putem să cădem. Asta este problema noastră. Tipul acesta de om nu face lucrurile constant și ferm și până la capăt. Din cauza asta ele se repetă. Nouă ne lipsește continuitatea. Putem ajunge să ne vedem ființă divină fără să ne asumăm responsabilitate pentru propriile gânduri, propriile emoții, propriile fapte? Adică putem ajunge vreodată la ființa divină, să ne vedem ființă divină
fără a înceta să mai învinovățim, fie că pe noi înșine, fie că pe ceilalți? Păi instantaneu se întâmplă lucrul ăsta. În momentul în care te oprești din critică, a pornit, adică te-ai decuplat automat, instantaneu. Se Da. face în fracțiuni de secundă, nici nu le simți, că aluneci ușor și devii suflet. În măsura în care nu mai îți vine să comentezi sau să te opui, deja ai suflet atunci. Spre exemplu, acum cel care vorbește este doar sufletul, pentru că nu avem critică și acuzații. În momentul în care apare reproșul și nemulțumirile, am intrat în ego. Da. Gândește-te, spre exemplu, în timpul zilei, mereu avem gânduri din astea de neputință, în care îl criticăm pe ăla, îl acuzăm pe ăla, știi? Avem nemulțumire. Atunci noi am intrat în ego. Da. Întrebare. Cine, sufletul sau ego-ul, se simte responsabil pentru emoțiile altora sau vinovați de emoțiile altora sau oprimați de emoțiile Ego-ul altora? se simte, el se simte. Sufletul e fericit că ego-ul suferă. Da. Am pus această întrebare fiindcă de multe ori noi ne simțim când cineva Nu din jurul noi, nostru ego-ul e se supărat. simte. Trebuie să Ego-ul. facem o diferență. Să nu ne, în fața gândurilor Da. negative, să zicem ego-ul meu, ego-ul e cel care. Dar nu sunt ego. Să reformulez. Am pus această întrebare fiindcă de foarte multe ori, când în jurul nostru avem o persoană dragă care trece printr-o situație grea și se vede de la o poștă cât suferă și cât e de supărată și ego-ul se simte cumva responsabil de emoțiile acelei persoane. Asta de o parte, ori se simte responsabil / vinovat, ori se simte oprimat, adică e afectat, evident. Și trebuie să știm că ego-ul este cel care se simte vinovat sau oprimat de emoțiile altora. Ființa divină acceptă totul, nu are preferințe ca ăla să fie fericit sau ca ăla să fie trist. Pentru el... Și mai mult, are ocazia de a arăta compasiune, are ocazie de a arăta dragoste, atenție, iubire, grijă. Deci pentru el orice neplăcere de tipul acesta este o ocazie de manifestare, e o bucurie. Compasiunea și empatia e a ființei divine. Da. Restul e a ego-ului. Critica și acuzația, oprimarea, e a ego-ului. Riposta. Ca o concluzie la webinarul nostru de azi, care mie mi-a plăcut foarte mult, iar am mai luat niște piese de puzzle să le pun Dar acolo. să vezi la ego ce o să fie. Ăla să fie maxim posibil. Da, cum să învățăm practic, da, cum am făcut și atunci în tabără. Deci, practic, putem concluziona foarte ușor că ființa divină este preocupată numai de ceilalți. Exact. Și cum se preocupă ea de ceilalți? Arătând iubire, bunătate, compasiune, răbdare, iertare sau acceptare totală. Pe când, iar ego-ul este veșnic nemulțumit. Veșnic, ce nu intră aici e ego-ul. Da. Nemulțumit de ceilalți, cum sunt, vrea să-i modifice, vrea să-i schimbe. Da. Nu vrea să schimbe pe nimeni, lasă să fie cum vrea el, pentru că oricum la Dumnezeu ajunge. Da. Deci tot la el ajunge. Oameni buni, dacă mai este cineva care are o întrebare, altfel vom încheia aici. Și important pentru data viitoare, dacă oamenii pot să strângă cum să zic eu, plângeri sau nemulțumiri, dacă au curajul. Ne plângem de gropile din asfalt, găsim noi lucruri de care dacă au curajul să răspună. Nu am stabilit celălalt webinar, o să-l stabilim. Trebuie să-i găsim și un titlu atrăgător. Da. Oricum să suferi, oricum să nu suferi. Vedem care dintre astea două. Sau acceptăm sugestii. Acceptăm sugestii, da. Pentru că suntem împreună și da, chiar așa, ne ajutăm unul pe altul. Ia să vedem dacă ne-a scris cineva. Pe când celălalt webinar? Da, păi vom stabili. Putem săptămâna viitoare, nu știu dacă pot eu, dar mă uit și revin. Ar fi bine să fie săptămâna viitoare ca să nu fie foarte mult timp între cele două.
Deși poate că nu vor participa cei de aici, poate nu vor participa toți neapărat. Rămâne de văzut. Ok. Încheiem aici, Marius? Sigur? Îți mulțumesc din inimă. Și mulțumesc tuturor. Mulțumesc și celorlalți ce au participat. Pe măsură ce, dacă vom mai vine întrebări după acest webinar, mi le puteți adresa acolo pe grup ca să le pun cu proxima ocazie în următorul webinar. Noi o să mai avem și interviuri separate pe teme din acestea practice, cum, spre exemplu, da, și putem răspunde ce și este iertarea, ce este... Da, noi oricum... concrete. Dacă aveți sugestii de teme practice, puteți să ne dați. Exact. Pentru că așa învățăm împreună unul de altul. Exact. Da, și e important să știm și lumea ce vrea să... unde are cele mai mari provocări de înțelegere. Acolo trebuie. Da. Bun. Mulțumesc încă o dată tuturor. Mulțumesc, Marius. Zi frumoasă în continuare tuturor, să ne revedem cu bine. La fel. Numai bine. Numai bine.